Astăzi să ne jucăm Brawl Stars. Eu sunt Lucian, am ajuns aproape la 40. Am făcut 9000, i-am lăsat la un văr de lui un prieten foarte bun de-al meu și mi-a picat Nani. Da. Și avem misiune pe Dynamite. Să ne băgăm un match. Să facem pe cel de la 40 și o să îl deschidem. Oare o să ne pice ceva? Da, fraților, și eu joc cam foarte mult stand-up. Nu știu dacă știți. Și eu uneori chiar bag pe conturi. Da, nu pe contul de Brawl Stars, am băgat o singură dată care am câștigat al cont de Brawl Stars, că știam că băiatul ăla e noob. Dar nu mai bag cu nimeni pe contul de Brawl Stars. Și cum îi zice, am băgat aseară alaltă seară cu vărul meu pe contul lui de 11.000 de trofee. El a băgat pe contul lui de 11.000 de trofee și eu am băgat pe un cont de car parking. Da, și eu sunt Lucian și na. Da, și am câștigat și meciul ăsta. Vărul meu nu-i cuvinte deloc. Nu o să mai vină la mine niciodată. Joacă iarăși el primul. Da, și eu sunt Lucian. Vărul meu nu ascultă deloc. Nu-i cuvinte deloc. Wow, stăteam și eu AFK. Așteptam pe al treilea loc și să facem 500 neapărat ca să deschidem megaboxul de la 40. Nani e foarte bună. După meciul ăsta o să joc cu ea un meci ca să vă arăt sau mai multe. Rico, nu. L-am pierdut, bă. Cu Nani știu să joc. Da, totuși, tot pare că rău mai bun ca Nani. Uitați. Da. Da, eu sunt și apăs iar pauză că iar a început vărul meu să țipe, să urle, că dar nu mai vine la mine, nu mai. Eu i-am zis că nu o să mai vină la mine, nu mă cresc. Plus un trofeu. Și revin. Să revin. Mai stăm câteva până la 5 minute și după aia, până la 10 minute și după aia revin. Dacă nu îl fac până atunci, revin când îl fac. Da. Da. Da.
Ce noroc pe mine. Da. Stai puțin. Da. Am pus iar pauză, că nu stă cu minte deloc. Da. Bun. Și aș vrea să fac foarte mulți brawleri de 20. Eu, parcă, mie mi se părea Brawl Stars înainte, ok, acum nu știu, mi se pare mai puțin mai nașpa, tot îmi place Brawl Stars-ul. Nu prea am net, dar stai. Hai, mai am puțin și fac, cred că îl fac până facem 10. Îmi place mie să joc, să vedem, să ghiciți, bum. Da. Da, mă. Și... Da, și... Îmi place foarte mult să joc greu. Să băgăm Max. Da. Acum la apucat cântare pe vorul meu. Dacă mi-au zis și mai vorul meu cântă, că mami, el e șmecher. Da. Ce să ne faci la copii de ăștia mici? Nu mă refer la băneții mei, mă refer la... Nu mai la oricum. Până și sora lui e mai cu minte decât el. Adică nu prea e cu minte, nu. E la fel ca el, nu e cea mai cu minte. Mama, am pierdut. Dar n-are nimic. Și am făcut-o și să deschidem Megabox-ul. Să luăm aici. Collect. Coin să fie 50 coin. Punctele pe grâu. 3, 2, 1 și 5. Mamă, ce credeam că e 6. Da. Și când a deschis prietenul ăla, mi-a picat 7. Și mi-a picat al doilea Star Power pe Nita. Adică ăsta care l-aveam selectat. Și Nani. Eu, Lucian, ne revedem. Poate diseară.